Salutare de la și eu mai țin la un nou video pe canal în care o să jucăm Bedwars, cum mi-a spus un abat să jucăm Bedwars. O să jucăm un patron, să fim patron într-o echipă. Și da, efectiv cred că sunt singurul lucru care mai face legături cu Bedwars. Doar că na, știi, sunt și eu original, în ghilimele sunt original, nu sunt original. Adică da, jocurile care joc eu pe canal, diferit de alți jucători, doar că, na, știi, în fine, hai doar să jucăm, știi. Cineva din comentarii mi-a spus să joc Bedwars, să jucăm, am ascultat și jucăm cu Bedwars, nu știu, o să dea bine pe canalul ăsta să jucăm Bedwars, dar dacă da bine o să continuăm seria. Da. Ce sunt albastru? Ok, exact la ce m-am uitat eu. Hai să luăm niște astea, iron și gold. O sabie de... Bă, sunt răgușca la mea. Gata, acum sunt bine. Uite, asta e bine, uite așa, item shop. 7 gold, nu vreau de iron, n-am chiar să... îmi iau de... Vreau de gold. Nu de gold, de iron. Hai dăm gold. Unde vine goldul? Hai. Mai am nevoie de unul. Domnule. Vreau o sabie de iron și de aia. O aștept. Ok, hai. Așa. TNT. Ce ați făcut din wool? Faceți naibii și voi din ceva mai bun, să nu știu blocuri, what the fuck. N-am mai jucat de mult Bedwars. Așa. Hai să luăm... Așa. Sau nu, hai să facem un stack totuși. Gata. Hai. Pentru că nu am nevoie de foarte mult și deja vine unul. Stai un pic, cred că costă un arc. Dar costa un arc, întrebarea mea. Orange, da... Fuck, stai un pic. O să-mi iau niște săgeți. Ai o chestie bună. Deci, îmi iau 8 săgeți. Și un arc o să... Oh, nu. A fost mort, ok. Vreau să-mi iau un arc, pentru că chiar m-ar ajuta să-mi iau un arc. Până se strânge acolo goldul, asta e să merge și noi undeva. Hai să-mi la oia. Uite așa merge. Mai am un pic acolo. De ce am mers în... Ok. Deci. Mai am un pic. Stai un pic. Nu! Ăla a fost un start foarte bun. Mai bine îmi iau fucking arc. Ok, o să aștept atunci. Cine mai vine pe aici? Oh, nu. Vreau să iau diamantul ăla. Yellow bed was destroyed by wind MC. Minecraft. Ar trebui totuși de n-ai cum. Să am schimb numele. Și așa o să like chestia. Ar fi o... Nu. N-ai bine. Nu trebuie să luăm asta. E bine.
Bă, Steve, Uli. Omorâți-l, mai are puțin, eu nu vreau să mă... Așa. O mai fi. De ce? Ok, aia a fost o... Aia a fost rău. Adică, n-am ce să zic. Mission fail, we'll get it next time. Lol. Sunt de viața mai repede, dar... O și arcuri, uite, ia și... Haide! Haide! Hai, bă, 12, da, mă, 12. Hai, mă, încă unul. Încă un gol ca să-mi iau un arc. Și pe aia trebuie să mai iau gol doar ca să-mi iau să-mi iau săgeți. A, uite. Acum am nevoie să iau 8 gold. Adică acum am nevoie doar de 7, dar na. Final kill. Pilot has been eliminated. Încă 3. Am nevoie de un arc neapărat, că spun cu arcul. Încă 3, naibii. Încă 2 acum. Nu vreau să fac victoria cu ăsta pe pistol. Nu fut în cur pe asta. Măcar pleacă de aici. Uite, gata. O să mai asta. Stai 2 gol, dar cu stata aia? Mai au una, ok. Și o să mergem mai pe aici. Hai să mergem. Ok, cine mai vine pe aici, e întrebarea mea. Au venit niște flori și pe aici. Nu știu. Ce diamante să fug. Ok, am luat diamantele, am luat 5 diamante. Ce pot să iau cu 5 diamante, întrebarea? Cât costă? Ia. Aha. Haha. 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 Redu mai are 1. Redu mai are 1. Trebuie să-l omor eu? Nu prea. Cred. Nu știu unde e Redu. Falling to the void. Bă, eu mai știu ce e în baza la aia, doar că mi-e cam frică, sincer. Ia care nu doar așa să-l sperii. Da, e acolo! E acolo. Bă. Bă, fraiere. Fuck. Nu vreau să mor. Ultimul e acolo? Bă, eu nu mai trag, că nu prea mai am. Fuck, mai am doar 8 ani. Trebuie să mori, fraiere. Stai așa. Hai, mă, stai. Cine vine? Nope, nu îl limeresc. Ok.
Nu am nimerit. Ok, eu mă să mai au săgeți. Dacă e. Bă, da, echipa mea încă în viață, doar unul a murit. E destul de bine. Nu e bine că a murit unul, vreau doar să zic că ne-au murit mulți. Mă impresionează asta. O să las asta pentru că, na, știi, nu o să mor cu ele. Mai ales că o să, dacă mă mor eu, o să nu să mai pot să mă respawnez pentru că mai avem 4. Ok, sau de unul acolo. Că nimeresc ar fi bine. Unde s-a os? L-a căzut? Sau e acolo? Cred că e acolo, nu? Nu știu, dar nu mă duc acolo, aia e clar. Hai să mă vreau să mor pe la ultimul din echipa roșie, pentru că ăla nu mai are, pentru că dacă ăla moare, era pe ce să moare. Dacă ăla moare, e destul de bine. Era eu să mor acum. Unde e tipul? Aia e chestia. Acolo e. Acolo e. Bă, mă să iau niște fireball-uri. Îl put în gură pe ăla. Ce-am pus să am? Cât costă un fireball? Să ies să iau gold-ul. Cât costă? Utility, cât costă? 40 iron. Mai iau una. Iau 4 chiar. Sunt chiar bune astea. Regeneration. Da, îl distrug pe ăla. Cred, nu știu. O să încerc. Hai să văd. Când îl văd, îl fut în gură. Vino încoace. Te rog, vino. Am reușit. Am găsat două. Paie. Vino, bă, încoace, nu-ți fie frică. Bă, trebuie să-l dau așa mai în jos. Mă duc să mai iau, că mai am, nu? Mai am de una. Fac! Am o să mă urmă ăla, după o să fim o echipă versus o echipă. Hai, să mai am un fireball. Chiar două, cred că putem, nu? Da, cred că două. Ia, să vedem. Nu, iau unul. Nu mai pot încă unul sau? Ia, stai să mai iau. Ba da, mai pot încă unul. Yes! O să mai iau. Stai, ce-am luat? Stai că nu pot să văd. Invizibilitate. Bă, asta o să mă ajute, că nu o să mă vadă de unde o să trag. Stai, deci... O să iau niște fireball-uri. Și dacă o să iau multe fireball-uri... Stai, uite, cât am luat. Stai că iau și din chestul ăsta. Iau astea. Iau multe. Stai un pic, bă. Uite că am de asta de invizibilitate. Mai sunt doar și cu un echipă. Fac. Bă, dar chiar, stai un pic. Iau, parcă, cred că pot 3. Bă, dar chiar, am o idee bună. Ok. Și acum îmi dau 100 de invizibilitate. Ia uite. Stai un pic. Uite. Și acum nu mă vede. Bă. Am încercat. Hai să mai jucăm un meci dacă e. Hai să jucăm un meci.
Să ai 4 de 4, uite, ăsta. Uite. Hai să începem. Să-i ca mine. Doar că parcă mai ciudat. Ia, cum arăt eu. Cum arăt pe spate eu? Cum arăt pe spate? Cum arăt eu pe spate? Ciudat? Nu mai pot să mă dar mâna să văd spate. Pot să pot asta? Nu. Hai să luăm. Trebuie să-mi iau direct cu sabie direct. Iron. Nu Iron. Cum se numește? O sabie de... Cum se numește asta? De din asta, stone, what the fuck? Ce asta? Hotbar manager. Ok. Hai să vedem. Ah! Stai, uite așa. Niște blocuri, că vreau să merg și undeva. Vreau să merg pe acolo. Nu cred că toate mapele sunt la fel. Și doar sunt cum arată diferite. Nu știu. Spune că nu din... Like... Spune că nu din prima rândă o să aibă ăștia fireball-uri. Pentru că aia aș fi enervant. Oricum dacă... What the... Tocmai am văzut o fucking sinucidere. Yes. Așa, am luat 4 diamante. Acum mi-am luat strada și acum fug. 4 diamante. Sper să fac și un kill în jocul ăsta. O să iau cu 4 diamante mele. 3 emeralde. De unde n-ai fac rost de emeralde? Ia să nu mai mă ce-mi dă la utiliză. Ce-mi dai de... $100. A, da, este un Iron Golem, nu? Sau ce era, nu știu, o să iau, cred că e un mob. Un Iron Golem sau un... Sau un ăla care aruncă cu... Ăla de aer, am uitat cum se numește, om de zăpadă. Băi, o să aștept, parcă am pus și nu? Da, am pus. Vreau și o să iau un de ăsta, când o să am... Uite, acum am pus eu. Nu mai iau ăla din Defender-ul, că nu mai are sens, sincer. O să iau doar un ăsta. Da, știi. Apoi ce facem ăsta? Ok, hai să mergem. Hei, am făcut și un kill. Exact ce vreau și am dat diamante. Ok, pentru 7 diamante și ce ăsta, permanent iron. O să mi-am și o sabie de iron, că am doar de asta de stone. Am pus ceva în chest? Nu am pus nimic în chest. Dăm. Haide! Nu știu ce s-a întâmplat acolo. Doar că efectiv... What the fuck? Trebuie să-mi iau și bloc, că nu am blocuri, what the fuck?
Să iau un stack. Hai să mergem acolo, pentru că îi pot. Stai un pic. Parcă mai pot să un pic, să mai iau un pic, cum se numește? Gold, mai am nevoie de bucată de gold. Cred, nu știu. Păi mai am nevoie de o bucată? Hai, gata. Asta cât ai nevoie? A, 40 iron, puteam de mult. Fuck! Nu știam că e, trebuia costa iron și nu costa gold. Fuck, sunt retardat. A căzut singur! A căzut singur în void. Lol. Ăla, aia a fost fain, sincer. Fere, tu mai vii? Asta să mai fac. Easy kill. Păi ăla-i noob, ca naiba. Efectiv doar fug acum. Doar fug acum. Pentru că n-am chef să mor. Și un tip aici, nu? Fuck! Ăla e invizibil! E fucking invizibil! Oh, nu, cream că ești din echipa mea! Ok. It has been eliminated. Am făcut măcar 3 kill-uri. Bă, hai să mai bag un 1v1 și încheiem videoclipul. Ce mă jucam? Asta îmi place mult. Am zis și eu când eram mai mic. Jucam mapa asta și îmi plăcea mult. Am zis că când eram mai mic, efectiv făceam server în ghilimele. Nu știu fac server. Ziceam că fac server și mi-am invitat prietenii de pe Xbox Live. Și ne jucam. Las eu la cei galbeni. Oh, nu, ăsta are cumva. Nu, sper să nu o stișeze. Pentru că de obicei unii oameni fac chestii de genul, mi-amintesc. Unii oameni trișau. Spuneau skin-uri de genul de culoare mapei și câștigau repede. Ia, eu sunt yellow, exact ce am vrut. Ok. Haidem. 11 coins. Eu nu fac nimic cu coins, aia e faza. Da, e destul. Cred că ai nevoie. O spunem aici protecția asta până acum. Știi? O spunem o mare protecție. Vreau wood. Cât e un wood? 16, mai am nevoie. Eu acum nu am cu echipier și trebuie să fucking să le dau și lor chestii. Să mă pun și pe de la canal, uite. Să am nevoie de fireball-uri. Uite așa. Acum am un fireball. Unde e la utility? Dacă vine unul, îi dau... Ok. Ăla a fost un start foarte bun. Da, ok. Și na. Acum nu știu ce să mai fac. Ah, stai, am și uitat, vreau să iau wood. Uite așa. Uite așa.
Sper să fac ceva genul ăsta. Păi, cât vedeți tu? De ce vine? Ok. Ok. Ok, și acum o să... na. După aia mai avem ce să facem, că dacă murim o dată, murim de tot. Așa că n-am pus în testul ăsta. Bă, na, ce să mai fac acum? Acum o să vină inamic să mă omoare. Bă, ce să fac acum? Dacă e doar să merg acolo, habar n-am. Eu știu că o să mor, deci... Ei bine, asta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut. Ne vedem azi cu un nou livestream.